Ce vast ne va măcelări! Copilul, hai! Fidelity! Și tra-la-la! Și tra-la-li! Apoi în hai! Fidelity! Iluzii verbe! Zeci de mii! Ah, istorie, hai! Fidelity! Spus și fast! Ne va măcelări! Copilul, hai! Fidelity! Și tra-la-la! Și tra-la-li! Și tra-la-la! Și tra-la-li! Păi, cine iubește și lasă? Păi, cine iubește și lasă? Pedeapsă, Dumnezeu să-i dea pedeapsă. Păi târâișu șarpelui și pasu gândacului leșinând,
Îmi acopăr cu palmele fața. Detectivul Arthur puse molatic 3 întrebări. Doamnă, n-ați observat cum surâs uneori? Mergi uriaș, tremurând pe clanțele de la intrări, când deschideți pentru motanii de angora ușile în zori? După masa, la acea oră confuză, când sâni îi țineți prea mari pe tăvițe de cedru, n-ați auzit hohote mici, lângă bluză? Când coborâți scările în parcă de seară, fără ca nimeni să vă aștepte, n-ați întâlnit un serau în mână cu o ladă de mirodeni și cu cealaltă bătând mici, parfumate de trepte, făcându-se că nu vă vede din cauza jenii. Licera nu răspunse. Își strânse veșmântul la piept. Atunci, detectivul Arthur, din buzunarele lui nepătrunse, scoase un fandișpan albastru pe dulcele fețe, îl așeză candid între ei și luându-l cuțit de tăie dintr-o dată. Ce fin se înălțară, ce leneși, ce calzi fluturii galbene acum prin odăi. Doamnă, permiteți-mi să mă retrag. Nu vă voi uita niciodată. Ioanes Pop. Vântul aduce uneori miros de fum
și zgomot de arme dinspre câmpiile catalaunice. Vasul sărtat de peste ape. Iar dacă înjură, ascultă-l cu cernic. Așa fac toți aici. Așa ai să faci și tu curând. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită. Clipe de căință și credință. Noaptea. Zidurile se alungesc. Se înalță ca un giulgiu tremurător îmbrăcat de un trup nelumesc. Dar nu se trezește nimeni. Și dimineața căminul e iar o cămașă poțită din buzunarele căreia ieșim numai noi și atât. Numai noi și atât. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită. Iar dimineața... Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici... Viața se bea și moartea se uită. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită. Mircea Ivănescu. Ah,
Mopeta a lipsit multă vreme de acasă. Și într-o dimineață s-a întors să-și vadă pisica. Era o dimineață cu soare. Frica lui Mopete de locul acesta se strânsese, retrasă lângă florile pălite de vară din brazdă la soare. Avea acum chipul pisicii. Și-l privea pe Mopete cu ochi impasibili și de-abia decolorați de lumina străvezimii autumnale. Oprit o clipă să o privească, o simțea pe pisică foarte străină. Ar fi vrut să intre repede în casă. Până la urmă, pisica a plecat cu mersul greoi al triptiserii. Se vedea că este urât. Floarea Suțuianu.